Hello! Astăzi o să discutăm despre pronume. O să facem o primă parte cu pronumele personal, pronumele personal de politețe și pronumele reflexiv. Ajungem cu materia astfel până la clasa 6 inclusiv, urmând ca într-un video următor să facem și celelalte pronume și adjective pronominale pentru clasa a 7 și clasa a 8-a. Ok, știm că pronumele înlocuiește substantivul, este un substitut al acestuia, iar cel mai simplu de reținut va fi prin scrierea la fiecare caz a formelor. Și am început cu nominativul, cazul nominativ, da? Care are formele eu, tu, el, ea, noi, voi, ei, ele. Bun, ce înseamnă asta? Asta este pronumele personal în nominativ. Când veți avea forma de genul tu sau ea, asta înseamnă că pronumele va fi automat în cazul nominativ și va avea funcția sintactică de subiect sau nume predicativ, da? Dar, ținând minte formele, vă este mult mai ușor să știți cazurile. Având în vedere că sunt cele mai simple forme la nominativ, nu o să găsiți, de exemplu, forma el sau ea să fie în genitiv. Ok. Cazul genitiv are doar 3 forme la pronumele personal, da? Lui, ei, lor. Iar vocativul doar 2 forme, da? Persoana a doua, singular și plural, tu și voi. Acum, o să încercăm să aflăm formele cazului acuzativ. Cazul acuzativ are cele mai multe forme la pronumele personal, dar o să vă fie foarte simplu să le rețineți prin întrebare. Cazului acuzativ. Care este întrebarea cazului acuzativ? Pe cine, da? Și o să avem așa, formele. Pe cine am chemat, de exemplu, da? Dacă punem întrebarea pe cine am chemat și tu trebuie să răspunzi că pe tine, da? Trebuie să răspunzi la persoana întâi, da? Și dacă tu vii și mă întrebi pe cine am chemat, eu o să-ți răspund pe mine. Ok, deci o să avem formele pe mine, mă, da? Prima formă este forma accentuată, celelalte forme sunt forme neaccentuate. Așa o să aflăm și pentru persoana a doua, da? Dacă punem întrebarea pe cine am chemat și tu va trebui să-mi răspunzi pe tine. Pe tine, te, da? Prima formă este accentuată, a doua formă este neaccentuată. Deci o să avem formele persoana întâi, pe mine, mă, da? Ok, și am scris și pentru celelalte persoane acum. La fel îmi punem întrebarea. Pe cine a chemat? Pe el. Da? Prima formă este forma accentuată, celelalte forme sunt formele neaccentuate. Pe el, l. Pe cine a chemat? Pe ea. Da? Pe ea, o. Prima formă accentuată, o formă neaccentuată. Persoana întâi, plural, pe cine a chemat? Pe noi. Prima formă accentuată, ne, formă neaccentuată. Pe voi, v, da? V-ul este formă neaccentuată. Pe cine a chemat? Pe ele, le. Le, formă neaccentuată. Pe ei, da? Persoana a treia, plural, la masculin. Formele neaccentuate sunt 2, pe ei, îi, i. Da? Și în momentul în care găsim pronumele personal i, ne dăm seama și prin întrebare că este în cazul acuzativ, da? Ce trebuie să vă mai menționez aici la acuzativ? Eu am pus prepoziția pe, să-mi fie mai simplu să pun întrebarea ca voi să înțelegeți care sunt formele. Dar prepoziția pe poate fi înlocuită cu orice prepoziție pentru cazul acuzativ, da?
Important e să rețineți formele mine, tine, el, ea, noi, voi, ele, ei. Da? Cu o prepoziție de acuzativ în față. Da? Astea sunt formele accentuate, la fel și formele neaccentuate. Trebuie să le rețineți. Da? Continuăm cu cazul dativ. Cazul dativ are întrebarea cui, da? Și o să facem ca și la cazul acuzativ, o să punem întrebarea, încercăm să răspundem și aflăm formele. Cui a dat cartea? Mie. Da? Mie, îmi, mi. Prima formă este forma accentuată, celelalte două forme, formele neaccentuate. Cui a dat cartea? Persoana a doua singular, da? Ție. Ție, îți, ții. Persoana a treia singular masculin. Ia să vedem. Cui a dat cartea? Da? Deci trebuie să răspundă că lui i-a dat cartea, da? Persoana a treia singular masculin răspunde acum. Lui, îi, i. Forma accentuată, forma neaccentuată. Persoana a treia singular feminin, cui i-a dat cartea? Ei, fetei, da? Îi, i. Formele neaccentuate. Persoana întâi plural, cui i-a dat cartea? Nouă. Nouă, forma accentuată, ne, ni. Bun. Persoana a doua plural, cui i-a dat cartea? Vouă. Vi și v. Da? Formele neaccentuate. Și persoana a treia plural feminin și masculin, cui i-a dat cartea lor? Le și li. Da? După cum vedeți, formele nu prea se repetă decât la formele neaccentuate găsim asemănări. De exemplu, la persoana a treia singular masculin avem iu, cum avem la a treia plural masculin. Dar diferența cum o facem? Punând întrebarea, da? Important e să știm formele accentuate care nu sunt forme comune, da? De exemplu, la acuzativ avem mine, la dativ o să avem mie. Dacă o să învățați formele de nominativ, genitiv, vocativ, da? Eu, tu, voi, ele, bla, bla, bla. La genitiv avem doar 3 forme, lui, ei, lor, iar la vocativ, tu și voi. Acuzativul și dativul o să vă fie foarte simplu să-l rețineți punând întrebarea, da? Cum am pus și noi întrebarea de am aflat formele. Bun, am trecut mai departe la pronumele personal de politețe. Aici nu vreau să stăm foarte mult. Sunt formule reverențioase pe care le adresăm persoanelor pentru a le oferi un anumit respect. Am dat câteva exemple, dumneata, dumneavoastră, dumnealor. Nu vreau să pierdem foarte mult timp aici, o să trecem la pronumele reflexiv. Ok, la pronumele reflexiv, aici avem o mică problemă. Dacă sunteți foarte atenți, o să vi se pară simplu. Va trebui să facem deosebirea între pronumele personal și pronumele reflexiv, pentru că la persoana întâi și la persoana a doua are aceleași forme ca și pronumele personal. Și am scris ceea ce v-am spus, dar are formele proprii doar la persoana a treia. Cum am spus, la persoana întâi și a doua îl confundăm cu pronumele personal. Iar formele proprii de persoana a treia sunt pe sine, se, s, în acuzativ, da? Prima formă fiind forma accentuată, și sie, își, și, în dativ, prima formă fiind accentuată, celelalte forme fiind neaccentuate, da? În consecință, când o să găsim forma pe sine,
Voi ști că este un pronume reflexiv în cazul acuzativ, da? Ok. Acum, întrebarea se pune la persoana întâi și a doua, ce se întâmplă cu pronumele reflexiv. Am înțeles că are forme proprii pentru persoana a treia. Pentru persoana întâi și persoana a doua, pronumele reflexiv va prelua formele neaccentuate de la pronumele personal. Da? Ați văzut că atunci când am scris formele, da? Prima era forma accentuată, a doua formă neaccentuată. Și pronumele reflexiv la persoana întâi și persoana a doua o să aibă formele de la pronumele personal, da? Uite, o să dăm și un exemplu ca să vedeți cum facem diferența între ele. Te întreabă de sănătate, să zicem. Sănătate. Bun. Și tu te întrebi cum va fi vremea. Bun. Haideți să vedem care este diferența între cele două pronume. Avem te și te, da? Am fi tentat să zicem la prima vedere că este un pronume personal, având în vedere că avem forma aici, forma neaccentuată, la persoana a doua, singular, da? Dar nu. Într-una dintre propoziții va fi pronume reflexiv, într-una dintre propoziții va fi pronume personal. Pronume personal este în momentul în care acțiunea este făcută de altă persoană. Cel mai simplu pentru copiii de clasa 6, când învață pronumele reflexiv, încerc să îi pun să determine persoana verbului, da, de lângă pronume, și persoana pronumelui. În situația de față avem pronumele te, da, care persoana a doua singular, da? Și întreabă, avem persoana a treia singular. El te întreabă, da? Te întreabă de sănătate. Cine face acțiunea? Un el, da? Bun, asta înseamnă că verbul este la persoana a treia singular, iar pronumele avem persoana a doua singular. Având persoane diferite, pronumele va fi personal. În situația 2 avem așa, tu te întrebi. Haideți să vedem care sunt persoanele. La verb avem tu, da? Tu întrebi, persoana a doua singular. Iar la te, la pronume, avem tot persoana a doua singular. În situația asta, când avem aceeași persoană, pronumele nostru va fi reflexiv. Da? Așa facem diferența între pronumele personal și pronumele reflexiv, cu mențiunea că asta se întâmplă la persoana întâi și a doua. La persoana a treia, la pronume reflexiv, avem formele lui care sunt clare, da? Pe sine, se, s, sie, își, și. La persoana întâi și a doua trebuie să facem tot timpul comparația cu verbul de lângă pronume, să vedem cine face acțiunea propoziției sau, da. În situația asta am avut un tu, da, care este pronume personal, dar problema era la te, da, pentru că aveam aceleași forme. Să vedem care sunt pronume personale, care sunt pronume reflexive. Bun, am scris, aveți și scris această regulă, că pronumele reflexiv împrumută la persoana întâi și a doua formele neaccentuate de la pronumele personal. Rămâne să ne auzim, sper că mâine am timp să fac și filmulețul cu celelalte pronume și adjective pronominale. O să vă mai las să vedeți ceea ce am scris astăzi, da? Pronumele personal cu formele lui. Pentru nominativ, genitiv, vocativ e simplu, la acuzativ și dativ și mai simplu, puneți întrebarea, da? Pronumele personale de politețe și diferența între pronumele personal și pronumele reflexiv.
trebuie să vă întrebați tot timpul de cine este făcută acțiunea. Da? Când acțiunea este făcută de aceeași persoană și este și suportată, este făcută și suportată de aceeași persoană, avem pronume reflexiv. Când acțiunea este făcută de persoană și suportată de altă persoană, o să avem pronume personal. Ok. Sper că ați scris tot și că ați înțeles. Dacă aveți întrebări, vă aștept în privat.